În Săptămâna Luminată am mers împreună cu Călin Vieru la mormântul marelui poet al neamului nostru, Grigore Vieru. Ce amintire am depănat, cât de des vine la cimitir și care este locul unde îl simte cel mai aproape pe tatăl său, vedem din reportajul realizat de colega noastră, Elena Calistru. Nu am moarte cu tine nimic. Eu nici măcar nu te urăsc. Cum te blestemă unii, vreau să zic la fel, cum lumina părăsc. Dar ce ai face tu și cum ar fi de a avea mamă? Mi-aș dori să vin, sigur că mai des decât vin. Mereu apar alte probleme mai arzătoare la ordinea de zi, cu ghilimelele de rigoare, sigur că. Și acest lucru ne împiedică să venim mai des. Pentru mine este alt loc unde se întâmplă conexiunea. Acest loc este Aleea Clasicilor. Nu puteam să-mi dau seama de ce anume acolo. Analizând mai multe vreme, am ajuns la concluzia că pe Aleea Clasicilor tu ești în câmpul celor mai mari personalități a neamului românesc. Vă dați seama ce energetică, ce încărcătură este atunci când te gândești la acest lucru și acționezi în acest sens. Și atunci mă apropii de bustul lui tata, îi cer sfatul și-l primesc. Una din cele mai însemnate, poate nu memorabile, dar cele mai însemnate este amintirea despre întâlnirile de la noi de acasă, unde i-am cunoscut pe marii artiști ai vremii și am asistat la acele discuții, la dezbateri, dialoguri. Și plânge în hohot neamul românesc că s-a urcat în ceruri Grigieru, poetul cu cel chip dumnezeiesc. Ca și tată, uitați-vă, dacă mergem la opera lui tata, Poezia pentru copii, Zum, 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 cu mare dor, unde vreau, acolo zbor, Soare, soare, frățioare, hai de drumul la izvoare, sau Mama pâine albă coace. Tata vine cu un mesaj aproape cristic, atâta lumină, atâta dragoste față de copii, pe de o parte. Pe de altă parte, acasă în familie era categoric, foarte categoric, pe alocuri dur. De aici, cred că și s-au format caracterele noastre, al meu și al fratelui meu, Teo, și pentru asta sunt recunoscător lui tata. Mă uscam de dor în piept cu plânsul, nu știam că dor mi-era de dânsul. Nu știam că doina mi-o furară cu străvechea și frumoasa țară.